10% și între ei. Și încă o știre de breaking asta, news, nu? Apropo de anunțul pe care îl făcea domnul Vărjan Vosgania mai devreme, că se rupe colaborarea dintre ALDE și Pro-România pentru că au avut acest obiectiv electoral, se pare că se rupe liniuța dintre USR și Plus, adică se face minus. Site-ul lui Tapalag, zice. Pentru că se pare că domnul Cioloș vrea să ia partidul domnului Barna, fiindcă a eșuat. Dar era de așteptat. Deci au numărat, înseamnă voturile deja. E un partid eșuat. Dar, adică mi se pare mult mai ofertant ca domnul Cioloș să fie liderul acestei grupări frenetice, practic, cred. Care preia controlul asupra mișcării USR plus minus. Eu pot doar să vă spun bună seara. Bună seara, venită chiar pe USR acolo. Senzația mea a fost că sunt cu toții resemnați. Am stat de vorbă cu cineva din USR în momentul în care s-au anunțat rezultatele și ei spuneau că în cel mai optimist scenariu speră să obțină 3% din diaspora, pentru că nu mai luau în calcul să mai crească Dan Barna datorită voturilor din țară, ci datorită voturilor din străinătate. Vorbeau despre Asia. Erau foarte încântați de faptul că au reușit să câștige în Asia, dar erau foarte sceptici în privința voturilor din Europa. Da, interesant este că în momentul în care am ajuns, erau cu toții tensionați, dar cumva încercau să afișeze un optimist. Dan Barna a ieșit la 21 fără 5 minute, a fost o liniște de mormânt, nimeni nu trăznea să spună nimic. Evident că a avut un discurs mobilizator pe care l-ați văzut cu toții și încerca să lase impresia că sunt încrezători că vor intra în turul al doilea, după care s-a făcut din nou liniște. Nimeni nu a mai vrut să vorbească. Inițial, Dan Barna a acceptat să intre direct la Antena 3, după care a avut o mică discuție cu stafful său de campanie și s-a hotărât că e mai bine să nu vorbească. Dar asta era senzația, că toată lumea este resemnată. E o resemnare, dar văd că Dacian Cioloș nu este resemnat. Acest articol nu este scris chiar de, eu știu, jurnaliști care se bazează doar pe surse. E scris chiar de domnul Tapalagă. Domnul Tapalagă, în articolul de pe site-ul domniei sale, scrie așa exclusiv: Plus pregătește preluarea conducerii alianței cu USR după înfrângerea lui Dan Barna în lupta pentru locul 2 cu Viorica Dăncilă. Este un update cu o declarație de la Cioloș, neg ferm alegațiile că ar fi discuții subterane în cadrul Plus. Vom discuta modalități în care putem întări colaborarea dintre cele două partide. Însă, în articolul respectiv, se vorbește foarte clar despre faptul că Plus, deci partidul lui Cioloș, a pregătit din vreme trei scenarii pentru situația în care Dan Barna intră sau nu în turul 2. Au declarat surse pentru site-ul domnului Tapalagă, g4media.ro. În situația în care candidatul USR Plus a pierdut competiția cu Viorica Dăncilă, candidatul PSD a intrat în turul 2, Plus pregătește să inițieze încă din seara de duminică, imediat după anunțarea primelor estimări, începând cu ora 21.30, o consultare cu filialele partidului. Bun, va fi destul de interesant să vedem această bătălie între domnul Cioloș și domnul Barna. E previzibil, într-un fel, era previzibil ca acest lucru să se întâmple. Da, numai că aici trebuie să spunem că nu va fi niciun exit poll care să răspundă cine câștigă din timp.